uitat de altfel, de altfel a fost această, acești băieți minunați cu care am avut onoarea și plăcerea să joc. Cu vitele sunt de prisos, mulțumim enorm vouă, televiziunilor, toată presa, atâta susținere, suportul evident, pentru că fotbalul, sportul general, trăiește cu suporte, oamenii care sunt pasionați de acest sport și, în general, de sport, în general. S-a doborât recordul, în general. Da. Foarte compleșiți, nu mai înțeleg nimic. Am băut și bine șampanie. Sunt foarte emoționat. Pare rău că nu am dat gol, dar nu era asta foarte important. Nu era important să fie în teren, era important acest omagiu pe care acești oameni au voi, toată lumea s-au manifestat față de noi, adică... Cum a fost minutul 3? Pentru că a fost o absență. Am dus la Fernando Codo, care am jucat de liber împotriva lui și sunt adversar foarte dur. Nu înțelegea nimic și a trebuit să-i explic. În spaniolă am vorbit cu el, dragul nostru prieten nu mai stă cu noi. Este băiatul lui acolo, s-a dus, cred dacă nu greșe, s-a dus să-l Stoichkov. Deci gândurile noastre, unde ai fi Didi, că suntem aici, sper că ai savurat acest moment, pot să zic așa, prin băiatul tău. Momente foarte emoționante, evident. A fost un mix de emoții. De... Greu turul de onoare în momentul în care știi că e ultimul. Am plâns, pur și simplu. Am plâns atât, deci sunt... atâta admirație, recunoștință, respect față de ceea ce a însemnat acest proiect pentru fotbalul nostru. Rămânem în continuare un punct de reper. Dar e incredibil că după atâția ani oamenii tot vin și au... Și ați bătut recordul de asistență pe arena națională. Se pare, dacă îmi spuneți voi, înseamnă că aveți dreptate. Da, așa a fost. Eu m-am uitat aproape 56... 55... Aproape 55 de mii. Să văd întregul stadion după 3 decenii. A venit pentru voi. Deci eu sunt foarte plășit, nu mai înțeleg nimic. Mi s-a părut că au trecut mult prea repede aceste da, 90 de ani. Nu mai știu cum au trecut aceste ani, s-au întâmplat foarte multe. Dar faptul că, de fapt, cum ne-a zis Neapuriu, după 30 de ani să avem asemenea susținere și faptul că oamenii ne iubesc în continuare, este o formă de respect incredibilă. Vreau să vă spun că Mourinho a venit în vestiar, a vorbit într-o manieră incredibilă, deci am înțeles de ce el, într-adevăr, empatizează așa de mult cu jucătorii. Este pentru mine o onoare să fac parte din acest eveniment. Sunt onorat să fiu aici. Am făcut foarte multe pentru fotbalul meu și nu numai. Deci pe mine, dacă aș fi fost jucător, am înțeles de ce jucătorii dau totul pentru acest om. Deci, de o empatie a fost impresionat de Belodedic. Da, a fost impresionat de Belodedic, da, cred că da. Îi mulțumim, evident, și lui Giovanni Becali, lui Nelu, cum îl numesc eu, pentru că s-a implicat în venirea acestui antrenor. Special one, da. Am ocazia să vorbesc două minute cu el. Bravo, mulțumim enorm. Ați văzut, a fost un spectacol. Și aș opri aici să spun că, într-adevăr, în continuare, iată după 30 decenii, rămânem în generație de neuitat, rămânem o generație care, iată, reușește să o generație să fie... care inspiră copii, pentru că am văzut foarte...